De ce nu prinzi crap mare? Greșeala pe care o fac mulți. Rămâi neapărat până la final. Crezi că echipamentul tău e bun, dar tot nu prinzi crap mare. S-ar putea să faci această greșeală și nici măcar să nu-ți dai seama. Mulți pescari pun momelii mari, crezând că așa vor atrage doar crapii capitali. Problema? Crapii mari sunt adesea mai precauți și pot refuza momelile prea evidente. În loc de un boilies de 24, încearcă un wafters mai mic sau o prezentare mai subtilă. Altă greșeală? Nadă prea multă prea repede. Dacă arunci kilograme întregi de nadă din start, crapul va avea prea multe opțiuni și va ignora momeala ta. Încearcă o nădire progresivă, în funcție de activitatea peștilor. Și încă ceva foarte important, substratul. Ai verificat unde pescuiești? Dacă momeala ta se îngroapă în nămol sau cade între pietre, crapul nici nu o găsește. Folosește un pop-up sau un fir mai lung pentru prezentare mai bună? Mulți pescari ignoră și vremea. Dacă presiunea atmosferică e ridicată și apa e liniștită, crapul se hrănește mai greu. În schimb, dacă se apropie o schimbare de vreme, crapii mari devin mai activi. Acum știi ce te poate împiedica să prinzi crap mare. Ai făcut și tu greșelile astea. Nu uita să urmărești lumea crapilor pentru mai multe secrete despre pescuit.